Domnule Mocanu, în ce relație sunteți cu Victor Țopa? Dumnealui mai cutezează la Mișcarea Populară Antimafie? Domnul Victor Țopa nu mai cutezează la Mișcarea Populară Antimafie. Domnul Victor Țopa privește din străinătate cu popcorn la televizor campania electorală. Sunt sigur că o privește, sunt sigur că urmărește tot ce se întâmplă aici, dar a ales altă cale. Mie îmi pare rău, sincer, pentru că cel puțin el a fost unul dintre cei care a avut curaj în spațiu public să spună ce crede despre Plahotniuc, chiar dacă era o chestie care îl viza personal. Sincer vă spun, dar îmi pare rău că Jurnal TV face ce face în favoarea PLR-ului la ora actuală și cred că are și dumnealui o anumită contribuție. Pare foarte rău. Domnule Mocanu, vorba este că dumneavoastră trebuie să știți, și eu cred că am dovedit-o și prin asta. Eu, Sergiu Mocanu, vreau să vă spun că eu sunt un tip foarte stresant pentru mulți oameni. Eu cred că am fost foarte stresant și pentru Victor Țopa și pentru mulți alții. Pentru că eu am un scop în viață pe care mi-l pot realiza. Nu vă amintiți că eu am fost un factor extrem de stresant și pentru Vladimir Voronin, căruia, chiar dacă am fost consilier prezidențial și mulți au speculat, dacă ați observat, nimeni, nu fac comparație între Victor Țopa și Vladimir Voronin, fac comparație între diferite stări în care am fost eu în viața asta. Și când unii oameni au înțeles greșit acțiunile mele, sincere. Unii oameni au înțeles, de exemplu, Voronin a crezut la un moment dat că poate dispune de mine. El nu știu ce i s-a părut, că eu nu sunt consilier prezidențial, dar sunt consilierul lui. El știa foarte bine de ce am venit eu la președinție, care era sarcina mea la președinție, dar el, la un moment dat, a început a arunca așa vorbe. Păi, tu probabil că tu ești patriot a țării, eu care luptasem la Nistru. Adică, deci, atunci când el se identifica cu Republica Moldova, sigur că era un personaj destul de stresant pentru Voronin. El a fost nevoit, vă dați seama, că atunci când îl provoci pe om, el, Voronin, a fost nevoit să bage la copiii mei, să încerci să-i bage la pușcării numai că să răzbune pe mine. Dumneavoastră credeți că lui a fost plăcut să fac chestia asta? Dumneavoastră credeți că el nu s-a simțit ticălos în situația ce el pur și simplu nu avea altă ieșire, că nu știe cum să mă oprească? Deci eu acum nu fac paralelă pur și simplu. Pur și simplu spun că eu am fost probabil stresant și pentru cei de la jurnal și pentru alții, dar eu n-am ce le face. Deci eu sunt așa. Și mie nu mi se pot pune condiții. Nu puteți, e imposibil chestia asta.